Vindecarea moșierului din Kazani, Petru Maiorov, de rănile de pe mâini. Eu, subsemnatul moșier Petru Maiorov, din Kazani, cu teza vă înștiința pe dumneavoastră, domnule stareț al Lavrei Sarovului, despre cele ce mi s-au întâmplat, și anume despre boala care mi-a cuprins ambele mâini și pe care n-au putut să o învingă nici cei mai buni doctori. Eu am folosit tot felul de unguente și am înghițit tot felul de preparate, însă toate au fost zadarnice. Până a ajunge la Sarov, eu suferisem 5 ani și văd că nu există doctor în afară de Dumnezeu și de Sfinții Săi. Dar pentru că eu citisem înainte de a mă îmbolnăvi Cartea Sfântului Preacuviosului Dumnezeu, Părintele Serafim, vindecătorul neputințelor, sufletelor și trupurilor noastre, mi-am luat drept canon să mă nevoiesc mergând pe jos pentru a-L ruga pe Sfântul Părinte Serafim să mă vindece de boala ce mă chinuia. Și am pornit din Kazani pe data de 7 mai și încă înainte de a ajunge la Sarov, pe mâinile mele nu mai rămăseseră decât mici semne. Iar în Sarov am ajuns în ziua de 23 mai și m-am învrednicit să mă împărtășesc cu Sfintele Taine. Și cât timp am viețuit în Sarov, pe mâinile mele n-au mai rămas nici semne, nici boală, devenind sănătoase cu desăvârșire. De aceea, eu nici nu pot să vă descriu bucuria pe care am simțit-o pentru harul ce l-am primit și la care nici nu m-am gândit din cauza păcatelor mele. Eu, nevrednicul și mult păcătosul rob, m-am încumetat să vă scriu și să trimit de după posibilitățile mele 3 ruble pentru ulei. Cu teza vă ruga să nu păstrați taina unei astfel de vindecări miraculoase față de noi păcătoșii. Vindecarea de slăbiciune în organism a fiicei candidatului Maximov, pe nume Daria, în vârstă de 12 ani. Eu, autorul articolului de față cu smerenie, conștientizând una din marile mele rătăciri și pricepând toată puterea și măreția harului lui Dumnezeu și a mult milostivei sale pronii, vreau să fac o spovedanie publică atât pentru a mărturisi unul din păcatele mele, cât și pentru a povesti minunata istorioară despre vindecarea fiicei mele în vârstă de 12 ani. În anul 1868, în Duminica Rusalilor, eu, împreună cu copiii mei, am plecat la Biserica Domnului pentru a asista la Sfânta Liturghie, iar soția mea, Maria, ce mărturisește credința bisericii, a plecat cu același scop la biserica de care aparține. După sfârșitul liturghiei, întorcându-mă acasă, am aflat că soția mea încă nu venise și sub influența celor mai neplăcute sentimente am așteptat întoarcerea ei, iar când a venit, am început a-i reproșa că a lipsit prea mult. La auzul răspunsului că motivul absenței sale a fost dorința de a rămâne până la sfârșitul slujbei, ce se petrecea conform tradițiilor religiei sale, eu nu i-am cruțat sentimentele religioase ce le nutrea și parcă fiind cuprins de fanatism, am exclamat: "Cui vă închinați voi, catolicii statuilor?" În urma acestor cuvinte necugetate, soția mea, revoltată fiind din cauza ieșirilor mele până în adâncul sufletului, a plâns, iar eu mi-am continuat disputa, nepricepând cu adevărat ce impact pot avea vorbele și faptele mele. În clipele imediat următoare, fiica noastră Daria, văzând amărăciunea mamei sale și starea mea de nervozitate, s-a apropiat de mine cu rugămintea de a nu-i supăra mama. "Pleacă de aici!" am strigat eu. Și din acea zi, sărmana copilă s-a clătinat și s-a îmbolnăvit. Eu, având impresia că boala fiicei este o urmare a unei mici sperieturi, am invitat acasă la o săptămână de la cele întâmplate mai mult de 12 medici pentru a-i oferi ajutor bolnavei, însă ajutorul lor nu a ușurat suferința copilei. Astfel a suferit fiica mea de slăbirea organismului timp de 11 luni,
ajungând la o asemenea stare încât nu mai putea nici măcar să ridice capul. Eu, regretând din adâncul sufletului ieșirea mea din fire și clasând boala fiicei mele ca fiind o încercare de la Dumnezeu, am plâns și m-am rugat. După ce am citit descrierea vieții părintelui Serafim din pustiul Sarov și minunata sa mijlocire pentru creștinii cu adevărat credincioși, eu, după sfatul duhovnicului meu, am săvârșit o panihidă la mormântul starețului Serafim. Părintele Iacov Poleanski a săvârșit slujba, apoi a spovedit-o și a împărtășit-o pe fiica mea, care părea că se stinge din viață. Însă, în ziua următoare, 19 martie 1869, s-a întâmplat o mare minune. Fiica mea, Daria, s-a ridicat din pat și a început să meargă fără nicio problemă prin cameră, iar întrebând-o cum s-a întâmplat aceasta, Daria a răspuns că în vis i-a apărut un preot care s-a apropiat de patul ei și i-a spus: ridică-te, Dașenica, Maica Domnului ți-a poruncit să te ridici. Rămâne la dispoziția fiecăruia să interpreteze în felul său această arătare, eu însă cred cu tărie într-o asemenea cugetare. Las toate acestea la aprecierea și competența de care dispun clericii mănăstirii din pustiul Sarov. Pe lângă cele spuse, mai atașez și 3 ruble și cu multă supunere mă adresez prea binecuvântatului părinte stareț al mănăstirii, ca la primirea banilor să binevoiască a săvârși panihida pentru starețul ieromonah Serafim și să mă înștiințeze cu privire la acestea. Eu locuiesc în orașul Voronej, pe domeniul nobilimii, în casa mea personală, cu numărul 14, în apropiere de mănăstirea de Maici. Scrisoare scrisă pe 31 mai 1871 în orașul Voronej. Înțelepțirea prin hara Domnului Arhanghelski. Sfântul Stareț nu ne-a părăsit prin rugăciunile și mângâierile sale. Pe mine și pe cea care mi-a dat viață. Cred că ar fi necesar să menționez că eu nu am avut casă personală și suficiente resurse pentru a aduce o viață decentă. Tatăl meu a plecat de lângă noi încă de când aveam 2 ani, iar eu am trăit cu mama până la acel fatal an 1872, în care Domnul a binevoit să o ia la sine. O boală grea care m-a chinuit timp de 15 ani m-a lăsat fără nicio lescaie și fără casă. Eu și mama mea am dus o viață plină de neajunsuri și am răbdat toate necazurile și lipsurile posibile, ținând minte cuvintele Domnului. Domnul a dat, Domnul a luat, fie numele Domnului binecuvântat. Ca o adevărată creștină, mama mea a răbdat totul cu blândețe, cu smerenie și cu lacrimi în ochi, rugându-se Domnului, pe când eu, afurisitul și mult păcătosul, nu voiam să-mi duc cu smerenie crucea care mi-a fost dată pentru păcatele mele. Și, fiind iritat de boală și de diavol, mă certam cu cea care mi-a dat viață și uneori chiar împroșcam cu gura mea spurcată cuvinte de hulă, cârtind împotriva lui Dumnezeu și a preacuratei sale Maici. În acele zile cumplite și lipsite de bucurie de nenumărate ori, în timpul somnului, adormitei mele Maice îi apărea ca mângâiere de la Dumnezeu Sfântul Părinte Serafim. Iar la întrebarea mamei, cine sunteți, Părinte? Sfântul lui Hristos răspundea, eu sunt, săracul Serafim. Acum mă încumet să vă descriu una din aparițiile Părintelui Serafim, întâmplată cu puțin timp înainte de sfârșitul creștinesc al celei ce m-a născut. Sfântul Părinte Serafim i-a apărut mamei mele într-o vedenie în timpul somnului și luând din această dată chipul strălucit al unui stareț de statură mijlocie cu un toiag în mână, îmbrăcat cu un caftan subțire și cu scufia pe cap. I-a vorbit mamei mele în felul următor: transmite-i, Maică, fiului tău să nu se mai mânie și să înceteze cu insultele, căci hulele și insultele sale o supără foarte tare pe Maica Domnului. Toate acestea vin de la Satana și nu-i aduc decât tristețe și deznădejde. Și mai spune-i să iasă la aer.
Eu temându-mă să ies în stradă de frica răcelii, fiindcă împărăteasa cerească de mult la blagoslovit să iasă din casă, iar el nu face decât să se ascundă într-un colț. Spune-i Maică să iasă neapărat la aer, mai spune-i că și eu, nevrednicul Serafim, îl binecuvântez. Să nu mai fie mâhnit și să nu mai deznădăjduiască, căci împărăteasa cerească îi aduce bucurie. Ea va mijloci în fața lui Dumnezeu pentru el și se va ruga să-i dăruiască sănătate și fericire. Fiul tău își va găsi locul în această lume și se va căsători. Nu trebuie decât să îi se roage și să citească canonul născătoarei de Dumnezeu, care se citește la toată amărăciunea sufletului și la vreme de nevoie. Maica Domnului nu-l va lăsa, iar dacă va simți o amărăciune mai mare, spune-i să-l citească mai des. Rogul-mă, Fecioară, risipește tulburarea sufletului meu și viforul întristărilor mele. Că tu, mireasă dumnezeiască, pe Hristos începătorul liniștii l-ai născut, ceea ce ești una prea curată. Astfel, mama mea, o bătrânică în vârstă de 63 de ani, trezindu-se întărită, mi-a transmis vorbele Sfântului Stareț și m-a liniștit prin nădejdea în Dumnezeu, iar eu am devenit mai bun și mai liniștit în Duh. Scrisoare scrisă de Vasilie Vasiliev Arhanghelski, în localitatea Tveri, la 13 februarie 1873.